mare. Să vă arăt repede cum se bagă cardul tahograf. Începe programul. Așa, să bagi aici anuncită, apeși. Așa, bun venit. Așa, ultima retragere. Adăugări interi manuale, da? Și finalul de schimb a fost pe 23 a 12 la 0132. Ok? Țară de sus și România, ca acolo, în România. Așa, repaus până acum, pe 23 a 12 schimbă până pe 0501 2340. Ok. Țară de început, acum începem programul România, tipăriri intrări, îi dăm da, ok. Așa, confirmări, ok. Pregătit pentru acționare. Și asta e tot. Mai lăsăm puțin să-și revină și aici la ăsta trebuie să ne uităm. Aici, la semnul întrebării, dacă vedeți voi acolo, trebuie să nu fie nimic. Și pauză, cât cuprinde, de pe 23 până acum am fost în concediu. No. Cam asta e cu cardul.